Fiți fericiți că este bine și cald în casa Domnului, numai cum trebuie să fie. Gândindu-mă la ceea ce Apostolul Pavel spune aici în epilogul acestei epistole deosebite, despre care am vorbit mult, dar oricât am vorbit nu-i suficient, pentru că este foarte multă informație și pentru că este un cuvânt și 2 Timotei, cum îl numim noi, a doua epistolă a lui Pavel către Timotei, este un cuvânt care a venit prin Duhul Sfânt. Întotdeauna vom mai găsi ceva de predicat din el, pentru că acest cuvânt a venit din inima lui Dumnezeu pentru Timotei, pentru cei de acolo și pentru noi. În sfârșitul acestei a doua epistole, în ultimul verset, Pavel spune un lucru care ne face pe noi să ne simțim responsabili de tot ceea ce este scris în această epistolă. Uitați cum își încheie el epistola înainte de cuvântul Amin, spune așa: harul să fie cu voi. Asta înseamnă faptul că Pavel nu s-a așteptat ca ceea ce el i-a scris lui Timotei să fie doar o epistolă personală și exclusiv pentru Timotei. Pavel s-a așteptat ca ceea ce el i-a scris lui Timotei să fie știut și de biserica pe care el o păstorea și de alți oameni. Pentru că, așa cum am mai spus, spun încă o dată, Apostolul Pavel și toți cei care au scris Scripturile au fost conștienți că ceea ce ei scriu sub călăuzirea și sub insuflarea Duhului Sfânt. Deci, tot ceea ce a scris Pavel până aici a fost pentru Timotei, a fost pentru cei din vremea de atunci și au fost pentru toți oamenii care de atunci și până astăzi au existat și au deschis Scriptura să citească această epistolă. Îi spune lui Timotei Pavel în capitolul 1, spuneam că el are o responsabilitate și când vorbim despre responsabilitate m-am gândit că nouă în general ne plac pozițiile, dar nu ne plac responsabilitățile. Toți am vrea să avem poziția lui Timotei, să ne lăudăm cu faptul că Apostolul Pavel ne-a fost mentorul nostru, ne-a fost părintele nostru spiritual și am încercat ori de câte ori putem așa întreagăt să lăsăm să se înțeleagă că noi suntem ucenicii lui Pavel. Vă spun eu că am avea grijă să lăsăm pe toată lumea să știe că așa suntem noi. Dacă avem un prieten mai cunoscut, mai mediatizat, facem noi ce facem când ne întâlnim cu alții care ne cunosc mai puțin și lăsăm așa ca într-o paranteză să știe lumea cine suntem noi. Pentru că adevărul este că noi ca și oameni, trăind în firea aceasta pământească, uneori simțim nevoia avidă după popularitate. Așa suntem noi, să știți. Și cine nu recunoaște, Domnul să-l ajute. Știți că prima condiție de a rămâne stabil într-o anumită părere corectă este să știi părerea greșită. Și cu cât mai mult suntem conștienți de slăbiciunile noastre, avem șanse să ne apărăm de slăbiciunile noastre și să ne pocăim și să ne zmerim înaintea Domnului. Doamne ajută-ne și Doamne binecuvântă-ne. Spunea cineva, un om interesant din România, spunea el, dincolo de succes, că cineva l-a întrebat despre succes, el având un succes într-o anumită măsură, nu intru în detalii, că nici nu are importanță, a spus el, dincolo de succesul care este măsurat în câteva secunde când treci linia de sosire, a spus el, cel mai important este procesul până acolo. Că succesul este pueril, este trecător, dar drumul până acolo te formează. Drumul până acolo schimbă ceva în gândirea ta, mentalitatea ta, în trăirea ta. Vreau să vă spun un lucru, noi toți vrem să intrăm în împărăția lui Dumnezeu și dați-mi voie să subliniez. Nu este alt succes mai mare aici și dincolo decât într-o zi să intri în împărăția lui Dumnezeu pe porți în cetate. Și zic, Doamne ajută-ne! Dar până acolo trebuie să ne gândim la procesul acesta.
Pavel îi spune lui Timotei, tu ai responsabilitatea să păstrezi ceea ce ți s-a încredințat. Dumnezeu providențial te-a binecuvântat cu o bunică deosebită, cu o mamă deosebită, ne-am întâlnit amândoi, Dumnezeu mi-a îndreptat privirile înspre tine să te numesc fiul meu spiritual, dar ascultă-mă, Timotei, în capitolul 1 îi spune, lucrul acesta bun pe care ți s-a încredințat, păstrează-l prin Duhul Sfânt, păzește-l prin Duhul Sfânt. Este responsabilitatea ta, Timotei, să păzești lucrul acesta bun. Dreptarul învățăturilor sănătoase, 1:13, pe care le-ai auzit de la mine, ține-l cu credința și dragostea care este în Hristos Iisus. Și ascultați-mă, indiferent că suntem păstori, proroci, cântăreți, orice om din Biserica lui Hristos, avem această responsabilitate de a păstra cuvântul lui Dumnezeu. Și biserica spune, amin, Doamne, ajută-ne. A păstra cuvântul lui Dumnezeu înseamnă acest cuvânt al lui Dumnezeu să facă parte din viața ta, din tine. Pentru că dacă nu va face parte din tine, îmi place mie expresia aceasta, simbioza aceasta dintre cuvântul Domnului și tine. Iisus spune în Ioan 15, dacă rămâneți în cuvântul meu și dacă rămâne cuvântul meu în voi, atunci veți aduce multă roadă. Este simbioza aceasta extraordinară între noi și cuvântul lui Dumnezeu. Dacă cuvântul acesta nu face parte din tine, tu nu-i înțelegi valoarea. Mă aștept ca cei tineri, de exemplu, și nu vreau să fac o referire la nimeni, datorită contextului în care trăim și ei își desfășoară viața, la școală, la institut, oriunde sunt, să se folosească de tehnică, să-și îmbunătățească oarecum slujirea, dar sunt foarte dezamăgit când știu că slujitori își fac predicile, de exemplu, cu ajutorul lui ChatGPT. Cu unii din tineri am vorbit și mi-am dat seama de inocența lor și că nu înțeleg conceptul și datoria mea este să le spun și să învăț. De ce este greșit, poți să spui? Știți, nu neapărat că este greșit, eu folosesc tot ceea ce înseamnă tehnică, după cât mă duce mintea, să aflu informații care, de exemplu, nu le pot găsi în Scriptură. Bă, în ce an sau istoric, unde pot găsi o sursă istorică despre, sau știu eu ce întrebări pot să am și le găsesc pe internet, nu? Dar când vorbim despre cuvântul lui Dumnezeu, când ne gândim la a predica Evanghelia lui Dumnezeu, acolo nu pot doar să iau de undeva o informație, să treacă doar pe aici, să ajung aici și să o spun. Ca să fiu ca și acel lucrător care lucrează la bancă, care lucră întotdeauna cu banii altuia, dar el nu are niciun drept, nimic de a face cu. Cuvântul lui Dumnezeu trebuie să treacă prin inima mea. De fapt, specialiștii, pe bună dreptate numiți specialiștii în comunicarea adevărului biblic, ei spun că adevărata predică înseamnă când adevărul scriptural se aplică la viața și experiența predicatorului. Și apoi, prin el, ascultătorilor. Harold Robinson, definiția predicii expozitive, dacă vreți să o căutați. Pentru că înainte ca să vă spun dumneavoastră, eu trebuie să înțeleg, să trăiesc, să am experiența întâlnirii cu acest cuvânt al lui Dumnezeu. Că dacă nu știu să-l prețuiesc. Timotei, păstrează ce ți s-a încredințat. Și ca să înțelegi valoarea, acel cuvânt trebuie să fie viu și lucrător, nu în biserică în primul rând, ci în viața ta. Trebuie să vezi cuvântul acela cum lucrează în tine, cum te transformă, cum te modelează, cum te întărește, cum te ajută, cum te călăuzește. Cuvântul trebuie să fie viu și lucrător în viața ta. Tu nu poți să iei și să ari cu juncana lui altul și nici măcar să nu înțelegi ce spui sau cum să slujești.
E ca și cum oamenii aceștia ar lua, eu știu, o melodie a lui cea mai vestită, înregistrată într-un studio și nu știu ce cor madrigal de nu știu unde, punem caseta și îi dau din gură. Să fie bine. Ideea e nu să iasă bine. Ideea e tu să fii canalul acela prin care Dumnezeu să lucreze. Să ai călăuzire. Să simți că de aici s-a coborât aici și apoi a urcat din nou aici. Și am comunicat adevărul pe baza unei experiențe personale. Doamne, ajută-ne! Timotei păstrează că această îndreptare este foarte important. În capitolul 2 spune, dar tu, Timotei, suferă. Suferă că nu este ușor să fii slujitor, nu este ușor, este o mare responsabilitate, suferă ca un bun ostaș. Știi cum trebuie să suferi? Să nu-ți pierzi identitatea, pentru că Domnul, îi spune mai departe în capitolul 2, Domnul cunoaște pe cei ce sunt ai Lui. Și oamenii care sunt ai Lui au o caracteristică, atenție, extraordinară. Se feresc de fără de lege. Se feresc de fără de lege. Ești gata să suferi? Să fii un salmon al lumii? Să te lupți împotriva curentului? Ești gata? Sunt gata să plătesc prețul, nu aici, a învonului, a vorbitului în public, ci de a fi un vas de cinste. Spuneam atunci, printr-o revelație personală, când am predicat de acolo, a fost prima dată când Dumnezeu mi-a deschis mintea să înțeleg că ceea ce dă valoare unui vas nu este valoarea lui intrinsecă din ceea ce este, din aur sau din lemn. Că eu așa am crezut toată viața, până când Domnul mi-a spus, ultima predică care am avut de acum, din 2 Timotei, că ceea ce face pe un vas să fie de cinste sau de necinste este ceea ce punem în el. Că poate să fie un bol, un farfurie de aur, dacă pui murdărie în ea, nimeni nu mănâncă de acolo. Este murdărie. Ceea ce te face deosebit nu sunt resursele acestea, eu știu din ce familie vii, câți bani ai, știu câtă popularitate, nu, este ceea ce este în tine. Timotei, nu uita. Nu uita ce lași să fie în tine. Aia te face să fii de cinste sau fără cinste înainte lui Dumnezeu. Timotei păstrează, Timotei suferă pentru Evanghelie, Timotei, fii credincios Evangheliei. Capitolul 3 despre asta vorbește, într-un context în care vremurile sunt rele, oamenii sunt răi, oamenii sunt împușcați pentru adevăr, oamenii sunt huliți pentru adevăr, totul care este bun este numit rău și orice rău este numit bine. Într-o vreme ca și aceasta, tu rămâi credincios Evangheliei, pentru că această Evanghelie este cuvântul care vine prin Duhul Sfânt. Asta se spune în capitolul 3. Acest cuvânt, Scripturile acestea au venit prin Duhul Sfânt. Toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu și de folos, ca să învețe, să mustre, să îndrepte, să dea înțelepciune, neprihănire, pentru ca omul lui Dumnezeu și tu, Timotei, să fie destoinic și să fie desăvârșit și cu totul destoinic pentru orice lucrare bună. Haideți să reluăm. Păstrează Evanghelia, suferă pentru Evanghelie, fii credincios Evangheliei și în capitolul 4 vorbește, ai responsabilitatea să propovăduiești Evanghelia. Chiar dacă uneori, Timotei, privește la mine, îi spune Pavel, toată viața mea am vestit Evanghelia de când m-am întâlnit cu Hristos. Din cetate în cetate, știi ce le predicam prezbiterilor din Efes? Că din cetate în cetate, Duhul Sfânt îmi spunea ce trebuie să sufăr. Știi, Timotei, că am fost și acolo închiși, și acolo bătuți. Am fost în Tesalonic, am fost în Berea, au venit cei din Tesalonic după mine să mă omoare, știi, toată viața mea de luptă. Și chiar dacă este așa, tu ai responsabilitatea să propovăduiești Evanghelia. Pentru că, Timotei, știi ce este frumos? Uite-te la mine, stau în închisoare și azi noapte la ora 2 m-am trezit, de fapt m-am trezit de foarte multe ori pe noapte, dar la ora 2 azi noapte îmi imaginam cum un bătrânel, cum spunea și fratele Costel aici,
cu haine zdrențuite, că doar nu l-au fi îmbrăcat în costum. Scos din închisoarea mamertină din Roma, adus la prima audiere, Dumnezeu împlinește cu el o profeție. O să predice Evanghelia înaintea împăraților. Și mi-am imaginat o mulțime de oameni îmbrăcați bine pe vremea lor, poate unii priveau spre el cu dispreț, alții cu curiozitate, dar omul acela, care nu i-a fost frică de nimic, nici măcar de moarte, a început să le vorbească despre Dumnezeu și despre Iisus Hristos. Mare, mare biruință. Timotei, ai responsabilitatea să vestești Evanghelia, chiar dacă oamenii nu o să te recunoască. Pentru că vreau să vă spun un lucru, uitați-vă în versetul 7. Privește această privire panoramică înspre trecutul lui, m-am luptat lupta cea bună. Și între versetul 7, exact opusul, vorbește despre viitor. Deci în versetul 7 vorbește despre trecut, m-am luptat lupta cea bună. Versetul 8, de acum mă așteaptă, n-am ajuns încă, dar mă așteaptă cununa. Dar între versetul 7 și 8 este versetul 9, realitatea. Între trecut și viitor este realitatea prezentului cu dezamăgirile lui și cu nevoile lui, Timotei. Știu că ești bolnăvicios, știu că ai multe motive să dai înapoi, știu că tu din fire ești un om mai timid și nu-ți plac disputele acestea, dar ai responsabilitatea, privește la mine. Eu știu cum am trăit, lupta cea bună. Eu știu ce mă așteaptă și de mult am spus Timotei că pentru mine este mai de folos să plec. Nu mi-e frică de moarte. Dar vreau să-ți mai spun ceva, Timotei, între 7 și 8 versetele este un verset nouă, chiar dacă matematic nu sună bine. Caută de vino curând la mine, am nevoie de tine. Pentru că uneori în prezentul care noi îl trăim, avem dezamăgiri. Oameni care ne părăsesc, oameni care de muxai, de nemuxai s-au dus, o trebuie să meargă. Pentru că vreau să vă spun un lucru, oamenii aceia pe care El i-a trimis în lucrare, e fenomenal, măi, oameni buni. Tu să fii așteptat să mori pentru Hristos și pe tine să te intereseze ca lucrarea de acolo și de acolo să meargă bine. Du-te acolo, du-te dincolo, ca lucrurile să funcționeze. Păi numai un om care îl iubește pe Dumnezeu poate să gândească așa. Și oamenii aceia poate ar fi vrut să rămână lângă Pavel și Pavel a spus, nu, plecați. Trebuie să alegeți între mine și voia lui Dumnezeu, mergeți în voia lui Dumnezeu. Adevărul este că prezentul uneori este plin de durere și de dezamăgire. Răspund, pe pământul acesta adevărul este că prezentul este plin de dezamăgire. Nu vreau să vă manipulez emoțional, dar m-am simțit eu. Ce-ar fi dacă mi-ar spune mie medicul astfel de veste ce a spus-o la Sorin? E dezamăgirea prezentului, mă înțelegi ce vreau să vă spun? Aici avem lupte, aici avem durere, aici avem neajunsuri, aici avem singurătate, înconjurat de oameni și eu totul singur. Avem dezamăgirile noastre, unii ne părăsesc și tare și vrut să nu ne părăsească, ne doare pentru ele, dar nu putem face nimic. Avem nevoi fizice, avem nevoie de mantaua aia amărâtă. O pătură găurită care își băgau capul și se legau la mijloc, ca să le fie mai cald. Avem nevoie de mantaua aia amărâtă. Vino înainte de iarnă, Timotei. Te rog, vino înainte de iarnă, o să fie frig aici. Un lucrare pentru alții este poate un nesemnificativ, domnule, că doar ei trăiesc în huzur. Pentru alții, mantaua este esențială, este vitală. Dezamăgirea prezentului. Nu vă pun să ridicați mâna, dar vreau să vă întreb așa și să răspundeți în mintea voastră. Ați fost dezamăgiți de prezent câteodată? Adi, ai fost dezamăgit de prezent? Pe tine te întreb. O, da. Când am întrebat-o pe Otilia, a fost o seară frumoasă la biserică. Otilia, de ce ești tristă? Și mi-a spus de ce era tristă. Atunci aflase. Dezamăgirea prezentului. Cu dureri,
cu nevoi, pentru alții mici, pentru noi mari, mantaua aia. Dar nu doar fizice, nevoi spirituale, adun cărțile. Vreau să mai citesc încă o dată. Vreau să mă asigur din Scripturi că Dumnezeu este credincios. Vreau să mai vorbească Dumnezeu prin Scriptură că El nu m-a uitat. Că El este Jehova Rafa, Cel care mă vindecă. Toți avem nevoie de aceste revelații din Scriptură. Timotei, oamenii m-au părăsit. Nu am tot ceea ce îmi trebuie aici, dar am nevoie de Scriptură. Am nevoie de cărțile mele. Pentru că acele cărți au fost întotdeauna pentru mine, eu știu, o sursă de întărire spirituală. Dumnezeu prin acele cărți mi-a vorbit de nenumărate ori. Ele au fost o hrană pentru sufletul meu, ani de-a rândul. Timotei, am nevoie de cărți. Eu vă spun sincer ce m-am gândit dacă vine incendiu, dacă vorbeam o dată cu Alina. Bă, dacă mi-ar arde, eram mai mulți prieteni, frați din biserică la un loc și vorbeam, am zis, bă, dacă ar vine un incendiu, eu nu mi-aș lua Biblia, zic, mi-aș lua actele. Că zic, Biblie mai găsesc să cumpăr. Dar dacă îmi pierd actele, și nu mă refer de actele, toate, știți, certificate de toate, să le faci actele îți trebuie 2 ani. Păi decât să mă stresez 2 ani de zile să-mi refac actele, mai bine îmi iau actele cu mine și 2 ani citesc Biblia zi de zi. Că Biblie mai găsim. Dar ce vreau să vă spun cu asta? Ei atunci nu găseau așa ușor ca noi. Că eu atâtea Biblie am acasă. Și un frate drag și scump, eu n-am fost la convenția din anul acesta, s-a gândit să-mi aduc o Biblie, a spus la cei de acolo, dați-mi o Biblie pentru păstorul meu. Și mi-a dus o Biblie. Mai am una în plus acum. Iubiții Domnului, dar dincolo de această carte scrisă negru pe alb, avem nevoie ca Dumnezeu să ne vorbească prin ea. Așa-i? Avem nevoie ca să o deschidem și mai ales, noi simțim această nevoie avidă, mai ales în momentele de criză din viață. Am vrea când o deschidem să ne vorbească Dumnezeu și Pavel a avut nevoie aceasta. Știți cum ne poate Dumnezeu să ne vorbească prin Scriptură? Când o citim. Niciodată Biblia aceasta nu o să strice, nu o să strige cu glas audibil de pe raftul din biblioteca, din cameră sau de undeva. Așa vorbește Domnul Maleahi, capitolul 9. Ca Dumnezeu să-mi vorbească, o deschid și Dumnezeu îmi va vorbi. Amin? Și apoi o să vin la biserică, vineri seara când avem rugăciune. Și ascultă-mă bine, Dumnezeu va trimite și un profet să spun, așa vorbește Domnul. Pentru că Dumnezeu găsește și vede inima ta și nevoia ta. Pentru că dincolo de toate aceste lucruri, și vreau să închei cu asta, știți ce este frumos și spunea aici și fratele Costel, Domnul a stat lângă mine. Ne pot dezamăgi oamenii, ne poate dezamăgi realitatea, ne poate dezamăgi totul în jurul nostru. Dumnezeu niciodată nu dezamăgește pe nimeni. El este exact acolo unde trebuie să fie în momentul potrivit, la timpul potrivit, în locul potrivit, în forma potrivită. El este un Dumnezeu credincios. Aș vrea să închei și eu predica mea, cum încheie Pavel. Amin. Stăm ridicați în picioare și aș vrea să ne rugăm înaintea lui Dumnezeu. Doamne, ajută-mă să mă achit de responsabilitate. Pare rău că Miha, nu știu unde e el, Miha e sus la balcon, nu știu dacă ai făcut ieri poze la biserică, ai făcut, slavă Domnului. A fost o imagine așa de frumoasă, să știți, în biserică, să vezi tămbălău peste tot. Știți ce înseamnă asta? Viață într-o biserică. Viață. Cerem iertare de la fratele Milu, care era stresat, săracul de curățenie. A întrebat Cătălin, te ajutăm cu ceva? Zice fratele Milu, nu, vreau numai să plecați de aici. Că săracul el trebuia să rămână ultimul, să facă curățenie, îl înțelege. Domnul să-l binecuvinteze și să-l răsplătească.
Era așa de frumos să vezi oameni cu interes, unul schimba geamurile, alții acolo afară, alții acolo sus, alții aici, alții repetau. Era viață. Că unde e Dumnezeu prezent este viață. Ascultați-mă bine. Dar știți ce este important? Ca fiecare în dreptul nostru să spunem, Doamne, ajută-mă să mă achid de responsabilitate. Pentru că la urma urmei, ce frumos sună, nu? Toți vrem același lucru, vino slugă bună și credincioasă, așa cum suntem ne rugăm.